Ia să zic Sniper Elite cu Vortex, bă. No, jucam TF. Și m-am costumat într-un Seringan. Oh, chipele se amestecă. Shock! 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 Oh, fraiere, te iau, fraiere. Unde ești, fraiere? Ești cu mine, ești cu mine, ești cu mine, ești cu mine, ești cu mine. De ce trebuie să fiu eu cu tine? Îmi place să fiu în echipă cu tine. Haide, în ce te-ai costumat? În spy, inamic. Eu m-am costumat în altceva, un heavy. De fapt, un sniper m-am costumat, în Raven. Mamă, și Traian a intrat pe TF. Fiu, bă, frate, scârbare. Poate aici, dacă își dă join, îl omorâm? Fugi, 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 Vortex se fugi, fugi, Vortex se fugi. Holy shit, cuțitul ăsta e... Raven? Da, dacă îți dă join la noi, îl omorăm cu cea mai mare plăcere. În spy inamic m-am băgat și eu. Nu-mi dă foc, nu-mi dă foc. Bă, nu vă duceți acolo. Mamă, bă. Shit, sunt low tare. Ce? Bravo, Vortexe. Oh. Ia uite, demonașul s-a alăturat jocului. Da, haide să-l omorâm. Dacă nu se bagă la noi în echipă. Dacă se bagă la noi în echipă, mă bag eu în cealaltă echipă să-l omor. Și pe mine nu mă omori. Ce pana mea? Da, nu bine. Holy shit. Holy shit, unde-i demonașul? Bă, unde s-a băgat? Poate dați spectate, bă. Nu? Nu, dă spectate, o să-ți arate. Ce-ai zis? Să-ți arate. Am câștigat, yeah! Am pierdut. Știu. Yeah. Încă nu s-a băgat în Pare că până când îi se încarcă rabla aia lui Traian mai durează. Gentlemen, today we launch a monkey into space. Eu am PC-ul ca lui PewDiePie. Mai știi faza aia ieri? Ce? Că aia cu... eu am PC-ul ca lui PewDiePie. Eu am PC-ul ca lui Traian Vasile. Da, da, el are prea prost, n-ai cum să-l ai ca lui, frate. Ce să... Cum mă luat pe Raven ăsta cu... Uite, limited last summer crate. Eu nu mai vară nu le câștig pe asta, am câștigat numai... Am câștigat vreo 4 de asta. Așa, mă. E unul cu numele PSD. Compana mea. Era noi demonașul. Stai puțin. Stai că dau spectate pe el să văd ce e. Demonașul, uite-le, scout. Mamă, de ce nu pot vedea cât e ăsta? Chris? Pyro is a creepy, creep. Uite, a zis salut ăsta. Da, deci vedeți, Serena îi salut. The Australian will be available for pickup in 45 seconds. Shall we? Hai că suntem la Blue toți acum. Australian, and today we make it. De fapt, tu ești în parte... Poți să-l omori pe demonașul acum. Este, mă, poți să-l Treia omori. zi de dislike la YouTube.
The Australian. Panoramă, ăsta a trecut pe lângă mine, nici măcar n-am apucat să-i dau un backstab. Stai, like la România. I-am scris Ryan. Oricum îți bați joc de el acum, numai pe filmarea ta îți bagi tu joc de el. Și păi dacă vreau să-mi bag joc de el, îmi bag joc de el. Oh! Echi de game, mamă, ce nu jucăm. Și eu... Eu auzi, mă, cacă în România, game Da, HD. asta am văzut. Și eu în demonașul. Gata? 7. Să am postul. Traiane, cine te-a învățat să înjuri? Drept câștigă. Am ajuns pe locul 3, yay! 6 uite, kill-uri. cu 6 puncte. Cred că tu ești mort aici? Zac. Mai îl omor pe demonaș. Dacă mă bag și eu să-l omor. Nu pot să mă bag și eu să-l omor. Ia mă, stai să stăm. Răzvan, România s-a deschizat unul în mine. Tu ești Vortexe. Nu! Răzvan, România. Tu erai de naiba. Las că te știu eu. Hai bă, tu vrei să-l... L-am întrebat pe Traian dacă îi plac sarmalele. Și ce a zis? Hai să vedem. Mie îmi plac. Ce? Sunt un om. Hooray! The enemy is on the Eu te nu, dar ție o să-ți placă punii pe care să ți dau afară. Ce? Iar are diaree. Da, știu. Stai puțin. Uite pe demonașele lângă mine, vezi că are sniper, îți dă în cap. Holy shit. Vortexe! Am o surpriză pentru tine. Ce surpriză? Oh! Ce dau, mă? Deghizează-te și tu ceva. M-am deghizat în tine. Aoleu, iar m-a făcut sentriul ăsta. Trebuia prima oară să-i dau sep. Shit, dar nu știam că o să reușească. Bă, scrie, ce vrei, mă, de zgropatule? Ia scrie-i. Scrie tu de ce să-i scriu și eu. Păi dacă te-am jurat pe tine? Evistan. Gata, am scris. Ce ai zis? Ți s-a sculat pășul la cap. Da, mi s-a sculat. Hai că vreau să iau asist. Bă, hai că eu mă duc la masă. Bine. Închizi episodul? Nu, pentru că mă bag să-l omor pe 3 ani. Bine, paparul meu, eu mă duc la masă. Ceau, Les. Bogus. Adică eu nu închid, eu mi-am prins doar microfonul, dar să știi, apropo, fiți atenți, dacă mai vreți episoade cu mine și cu Răzvan, dați like-uri, că doamna se supără săracul, că doamna eu sunt 5 like-uri și el cel sânge. 3, 4, 0, uite, se supără săracul, dați și voi like. Aici a fost Vortex Channel, bye bye. The enemy is on the list. Eu continui. Bă, curcă 3 ani! 3 ani? O să mă... Mâine o să strecăm, ce facă? Cine? Plecă!
Red. Scoutul. Și gata, taică. Cu scoutul jucăm acum. Să le repede până... Așa. Nu! Mă! Blue câștigă. Și când eram și la Blue, eram eu felice. Bine. Blue câștigă. 5, 4, 3, 2, 1. The Australian will be available for pickup in 45 seconds. Gentlemen, let's launch that monkey. I'm not even winded. Medic! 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 Am luat asistul, bravo. Nu știu de chestia așa că nu se apă. Mamă, hai că iau asistul și aici. Încă niște asisturi, perfect, hai să plecăm. Fugi. Mor. Fuck you. Mamă. Joc prea bine cu scout, așa că o să rămân scout. Doc, come on, man! Medic! Doc, come on, man! Să le luăm asist aici. Mamă, mi-a dat ăla urât. Rău, cu cuțitul pe la spate. King of the Fryer slapping. Deci cam atât a fost cu acest episod, eu am fost să răspund.